În acest videoclip o să vă prezint o nouă tunsoare executată de mine, o să vă explic pas cu pas ce și cum am făcut, iar apoi vă las pe voi să judecați, să dați o notă de la 1 la 10. Haideți să trecem la treabă. După cum vedeți, am filmat cum arăta clientul înainte, iar acesta este rezultatul după. Am executat un burst fade, un mid spre low skin fade, după cum vedeți. Acest client mi-a cerut un burst fade, iar părul în partea de top să-l aranjeze cât mai natural. I-am executat un V în partea din spate, nu foarte agresiv, n-am intrat foarte mult în plantație, după cum vedeți. Clientul mi-a cerut ca părul în partea de top să fie cât mai natural, să-l aranjeze cât mai ușor. După cum vedeți, am cadrat acest skin fade mid spre low, deoarece forma capului nu îi permite să merg mai sus. Clientul a fost foarte mulțumit la final. Acum este rândul vostru, vreau să lăsați o notă de la 1 la 10 în comentarii și ce părere aveți. Aș aprecia foarte mult. Dacă v-a plăcut tot ceea ce am făcut până acum sau dacă vă place în continuare tot ceea ce fac, nu uitați, dați un like, un share sau să vă abonați aici la canalul meu, aș aprecia foarte mult. Idei de content sau alte păreri despre videoclipurile pe care le-am făcut, nu uitați să-mi lăsați în comentarii. Stați aproape până data viitoare.